simți că e un om atât de apropiat și de al tău, în sensul în care îți aparține un om, nu știu, în care îl simți foarte al tău și foarte apropiat, că poți să-l iei cu tine, nu știu, dincolo de orice, adică dincolo de liceu, dincolo de facultate, dincolo de programul ăsta de studii. Mi se pare chiar unul dintre mentorii, nu știu, puțini mentori pe care cred că îi mai au elevii în zilele noastre, poate în țară, nu doar în Craiova. Știți cum e? Exact ca la preoți. Nu poți să spui că ai meseria de preot, ai vocația de preot. Nu te face nimeni profesor. Te naști. Deci, probabil m-am născut, îmi place. Nu e comodă, nu îți aduce bani, dar înflorești. Eu cel puțin înfloresc. Îi ajut să înțeleagă cuvântul. Pentru că eu le-am spus, am avut elevi foarte buni la matematică, olimpici la matematică. Nu înțelegeau și nu iubeau cuvântul. Și vă spun, nu s-au realizat foarte bine nici în matematică. Îți trebuie zborul care depășește terestrul ăsta. Și acest zbor ți-l dă cuvântul. Asta încerc să-i fac să se îndrăgostească de cuvânt, indiferent de meseria lor. Pentru că astfel vor fi altceva. Nu vor fi o masă amorfă căutând bani. Nu sunt nici banii ăștia așa o realizare nemaipomenită. Bine, ei îți asigură un confort, dar bucata de suflet din noi e în cuvânt. Asta încerc să-i fac. Să iubească, dacă se poate, cuvântul, să viseze și să se mobileze interior.